să merg să fac vaccină pentru salmonella. Că am ultimul timp de la mâncare că am lăsat. Salmonella, iubita mea! Că în ultimul timp cam curie nu e foarte favorabil. Mâncă curul. Bă, am fost ieri la un spital, nu cred că am filmat spitalul ăla de ieri. Bă, deci era ultimul căcat, se numea JJ Hospital sau ceva de genul. Bă, și în el, deci erau... Deci am văzut cadavre. Și era în ultimul hal, ești prost. Și am zis că mergem la spital de oameni. Am zis că fac vaccină, dar am zis că nu mă risc, că iau hepatită direct cu vaccină. Asta e alt spital de l-am găsit de pare mișto. Am venit și eu la domnul să mă vaccinez. Aici îmi bagă carata. Am făcut... Travelin! Bă, am luat un taxi cu ăsta să mergem până la stație de tren, până mea. Și tot mergem de... Cât mergem? 20 de minute. Și nu știu ce zice asta, că am încercat să explic. Aha, beci, ia. Beci. I-am zis pe stație de trenuri și am arătat ciuciu. Și domnul m-a dus la plaja acolo, după cum se vede. Nu e stația de trenuri aparent, e decât plaja. Da, vreau la plajă. Bă, partea bună e că oricum vreau să vin la plajă eventual. Pe ploaie. Și o să fac și baie. Dacă nu răcesc. Nu cred că ne lasă ăștia să Bă, ne am mers băgăm la în apă, plajă, ești prost? dar nu cred că ne lasă. Păi de ce pula mea? Hai să stăm acolo, fă pe stângă. Măcar stăm pe aici. Aparent nu avem voie la plajă. Nu știu ce. Probabil din cauza că e, nu știu ce, tornado, pula mea. Dar, na, nu cred că este motiv, cred că e alt motiv. Dar nu știu care e exact acum să zic. Arată cu dești la noi, nu știu ce. Și noi cam plouă un pic. Este vânt cu rubă, pula mea. Nu știu ce zic asta. Foarte mișto e la plajă. Sunt ombrelă sub la ploaie. Foarte mișto. Am avut și papuși dacă e. Băi, bine că nu ne mai plouă. Și ne-am adăpostit și noi undeva dacă e. Dar nu știu ce dracu căutăm aici. Ne apărăm de ploaie aici. Mă, cum se ducă să avem. Dar nu mai avem bani. Hai să ciocolată? Nu avem bani. Nu avem bani. Ea întreabă bancomat, știe? Zi de că știe unde e bancomat. Card. Card. Ok, I'll come back, yeah? Card? Do you accept card? Nu știu ce chestie. Nu știu ce, nu știu ce e. Scrie, uite, scrie acolo. E nu știu ce, Shiva Maharaj. Ce dracu e Shiva Maharaj, bă? Mahala. E Mahala. Și aveam eu o umbrelă din aia mică, și am fost ieri, pare mi se, la un restaurant și am luat noi nu știu ce să mâncăm și mi-a dat în loc alta mai mare. Și eu am zis că, bă, oare cum e mai mare? Și a zis că e a mea și zic, bă, cu aia, dacă zici tu că e a mea, hai că o iau. Și am luat-o. E mai mare? Pula mea? Trebuie să căutăm și noi în bancomat să scoatem niște bani. Yeah. Pula. Am făcut attempt numărul 2. Aparent, surprisingly, ăștia au lifeguards. Bă, de ciudă, mă duc și mi-am cocos. Coconut? Tu vrei? Nu. Bă, cum mă face un... One. Aia îmi taie în cocos. Asta e добрeva. Fac pula. Cât dai cocos? Asta cum îți fute un cuțit de la... Ma. Îți taie urechea perfect, așa, zoom? Hai de pula mea, ce pula mea ai în cap cu aia? Cât costă? Nu știu. Ăla, da. Îl vreau pe ăla de jos. Îl vreau pe ăla de jos.
Yeah, how much? Asta-l vrea pe ăla de jos, ești prost? Ia! Asta e mai retardat. He's a bit retarded. Altă pe ce skill are asta, de la dracu. Bă, surprisingly e bun. De fapt, de ce surprisingly? Că e soare și tot timpul și mă așteptam să fie bun. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thanks. Băi, ce la un cocos pe 14 grade și mare ploaie torențială? Merge, merge. Ce faci cu aia? Bă, băi, ce... Bă, tu pui gura pe aia. Mamă. Aloha, Scooby-Doo. Bă, pot să mănânc acum tot. Mi-am pus și eu de typhoid și mi-am salmonella. Sau nu Sam, sper. Când vine